face, poezia se numește Mare este Dumnezeu. Spun bătrânii că pe vremuri, în ce țară, nu mai știu, ar fi viețuit vreodată un creștin giuvaerugin, care în orice întâmplare, și la bine, și la greu, el zicea întotdeauna, Mare este Dumnezeu. Amin. Peste țara aceea însă, crud cu sufletul haim, împărat din întâmplare, era tocmai un păgân, care, auzind creștinul Domnului că aduce slavă, început să-i poarte în suflet ură crâncenă grozavă. Într-o zi chema la sine și cu gândul de mișel, din împărătescui dege scoase un frumos inel. Și arătându-și cu gânfare, îi dădu pe loc porunci, să-l iei, să-l cureți și în 3 zile să-l aduci. Am să-l cureți, împărate, zise iute omul meu, fără a uita a spune, Mare este Dumnezeu. Sub motiv că a vrut să-l pună în cutia sa inelul, împăratul s-a dus iute într-o cameră mișelul și, scoțându-i piatra scumpă ce sclipea orbit în zare, a deschis apoi fereastra și pe loc zvârlit în mare. I-a fost dat apoi cutia cu inelul de preț greu și și-a spus, o să se vadă cât de mare Dumnezeu. Omul a luat cutia și, ajungând la el acasă, a lăsat cutia închisă și s-a așezat la masă. Apoi și-a văzut de treabă cum știa să-și vadă el, fără să se mai gândească la minunea de inel. Dar a treia zi, luându-l din cutia sa să-l șteargă, văzând piatra că lipsește, îl cuprinse jale mare. Plânse mult. Apoi, pe urmă zise, Mare este Dumnezeu, dar când o afla împăratul, nu știu ce mai face eu. Tocmai în clipa aceea însă, veni baba lui bătrână cu o piatră lucitoare în îmbătrânita-i mână. Ia te uită, zise dânsa, dă-i în peștele pe vatră ca să fac de prânz o ciorbă, nu găsit această piatră. Ah, a suspinat bătrânul, nu degeaba tot spun eu, la tot pasul și în tot locul, Mare este Dumnezeu. Piatra ce-ai găsit-o în pește este cu adevărat al inelului pe care l-am luat de la împărat. Apoi, frățind inelul, puse piatra în locul ei și se duse la împăratul plăsuindu-i cu temei. Împărate, aduc inelul, ruginise tare greu, dar l-am curățat oglindă, Mare este Dumnezeu. Cum putuși, găsit-o piatra, împăratul striga tare, când a fost de mine scoasă și pe loc zvârlită în mare. Povestici vaierciul tot ce avea el de spus, zise iar cu voi, smerita-i vorbă, ridicând privirea sus. Mare este Dumnezeu, slavă Lui în veci, amin. Și auzind așa păgânul, se făcu și el creștin. Amin.